Iar Florea Petru a murit, nu? Florea. Da. Da, bă, Da, cu cine vorbește acolo, mă, poate? E de nostru? Fratele. Ah, cu fratele. Da. Păi avem un coleg care e în anul 4 la teologie, profesor de matematică. E la Râșca. Acolo o să... Da. Da, a făcut și Tani ce trebuie, știi? Pomenirea morților. Pomenirea morților. Un fel de tedeum, așa, la revedere. Da. Botez. El e preot și am mai cunoscut, Dar au fost și ăștia care nu i-am mai cunoscut. În ce zonă e preot? în Târgoviște. Păi spuneți că întrece pe la Brașov să ducă la Academia Forțelor Aeriene să vadă. Bisericuță de lemn. Adusă de pe Valea Izei. Păi sta. Dar nu, acum când vă întâlniți cu el. E cu Ileana la București. Că nu e urgență, e. Tare de tot. Da. Acum să vedem, că venim duminică, că venim luni,